Iubesc din nou, vrea sufletul meu, dar pe cine ar dorea de inimioara mea? Cine m-ar iubi, poate m-ar răni, să sufăr nu mai vrea, mai bine plâng și bea. Mi-e frică să mă iubesc, nu vreau să mă îndrăgostesc, poate iar greșesc. شو قال لك وحياة عمر؟ Dacă am să iubesc, مين هذا؟ cel mai bine ar fi să uit, să nu mai trec prin ce-am trecut. E mai bine așa pentru viața mea, pentru viața mea. Pe cine am iubit, prea mult m-a rănit, când mi-a fost de greu, asta știu doare. Am pierdut toată dragostea și odată cu ea